La drumul ăsta de pe Valea Ghiți. Aici pe deală cu costurile, la părtia. Bravo lor, hai, pe bune. Pe la lucru moșilor, costurile. Suntem aici la Tu Transilvanii, la Pietra Silvanica. Ai lângă sala de sport, care e în construcții. Munții Burgăului, drumul lucru. Suntem pe Valea Ghiți, la sala de aici exact. Da, mă rog, încă reparat, dar e gata drumul. Am văzut de 6 de 3 iunie, deci terminat drumul de lucru aici. Cu socolist. Biseța, cu mii de la zero, ne-am stăgit în prelivezele, deci trece la Unirea. Da, uite, vin mașini, deci drumul e ok. Dacă asta e strada Conrad Haas, dar cred că e zis pe Valea Ghiți. Asta nu văd pe strada. Mă rog, deci cred că e de Valea Ghiți. Aici nu știu, se pierde Pietra Silvanica, nu știu, nu mai marcat ăsta, mă uși așteaptă pe iunie să dea inaugurarea. Am mai repede cu 9 zile, 7, 8 zile, da, asta e. Ce să vă zic, să vizitați Pietra Silvanica într-o șerpe cu biciclete, pentru pe jos și cu calul, înțelegi? Celare, de moșul meu de lucru. Uitați-vă, e gata. Știți cum e pe el bicicletele. Aici, lângă aerodromul, zic biseța. Aproape de aerodrom. De pista, de pârtea cu coșul. Da, am îndrăgeat. No, Doamne, ajută-vă, cum a venit la mine moșul cu coșul. Da, de drumul acolo sus, care urcă, nu l-am văzut eu. Mergi acolo sus, în parcul perilor seculari, Lion, acolo sus. Deal cu coșul, la deal cu coșul, nu-i puțe deschid, dar n-a știut. Nu urcă drumul ăla sus acolo. Acum am aflat moșul ăla. No. Asta e. Am uitat pe net. Netul mi-a zis, haide, drume bune. Eu cred că pe aici va veni Pietra Silvanica, încă nu au marcat moșii. Urmează până în 11 iunie, îndată peste câteva zile. Ai venit pe lângă casa asta modernă, pe lângă râul Bârgău. No, hai, drume bune la deal!